Dacă tot suntem în perioada asta de instabilitate geopolitică, am venit să vedem un bunker nuclear. Planul nostru e să vizităm 4 dintre cele mai frumoase sate de aici din zonă. Astea sunt casele faimoase care apar pe pașaportul britanic. 4 parcări, 20 de lire, mă falimentează ăștia până la sfârșitul zilei. Ăsta a venit din Germania cu ea până aici. Satul este supranumit și Veneția Cotswoldului. Se zice că de aici de sus, de la turn, într-o zi senină, poți vedea până la 16 comitate. N-aș zice că se conduce foarte rău nici de asta pe aici. Pentru cei noi pe canal, noi suntem Țepe și Cristina. Ne place să explorăm în timpul liber și să documentăm călătoriile noastre. Fie că e vorba de un weekend într-un oraș nou, o drumeție prin munți sau o croazieră prin locuri însorite. Dacă îți plac ideile simple de vacanță și poveștile autentice, atunci ai ajuns exact unde trebuie. Bună și bine ați venit sau revenit la un nou vlog. Astăzi suntem în Cotswold, o regiune din sud-vestul Angliei, cunoscută pentru casele sale aurii și poate cele mai frumoase sate din Anglia. Ca să vedeți cum arată și parcarea aici la oamenii ăștia, e în curtea cuiva, în grădina cuiva, efectiv. Nu e cine știe ce amenajat, se intră pe acolo pe o poartă și se parchează efectiv în grădina aici. Cam așa e. Din păcate bate vântul foarte tare. Cum vă ziceam și în vlogurile trecute, bine ați venit în Anglia în weekenduri, când de obicei vremea se schimbă, adică dacă în timpul săptămânii e cald, în weekend de obicei fie bate vântul, fie înnorat, fie plouă. Planul nostru e să vizităm 4 dintre cele mai frumoase sate de aici din zonă, să facem o mini drumeție între sate, că nu o să mergem noi foarte mult, să mergem la cel mai înalt punct din zonă, să avem o priveliște frumoasă peste zonă, al doilea cel mai înalt punct și la final o să mergem, lăsăm surpriza pe final, o să mergem la un bunker atomic care datează din timpul războiului rece, din jurul, cred că din 1950 sau ceva de genul, să mergem să-l vizităm, să vedem și noi ce se întâmplă acolo și cam asta e. Am parcat, ne-a costat 5 lire parcarea și ne începem aventura în satul Bibury, cred că așa se pronunță. Sat considerat de mulți a fi unul dintre cele mai frumoase sate din Anglia. Are o anumită zonă, o să vă arăt când ajungem acolo, de case, care apare chiar și pe coperta pașaportului britanic. Râul ăsta ce trece aici prin sat e plin de păstrăv, care vine de la crescătoria asta de aici. Problema e că dacă vii duminica, e aglomerat. E foarte aglomerat și cum sunt destul de mici satele astea, te chinui un pic cu parcarea. Ia uitați aici cum stau să intre. Noi am venit cât de cât de dimineață și am avut noroc, dar în general, da, e problemă în weekend. Aici se vede și mai bine râul, nu văd niciun păstrăv momentan în el. Or fi toți la micul dejun. În schimb arată foarte frumos amenajat. Aici ai păstrăvul, la pungă. Bănuiesc că aici poți să și mănânci păstrăv proaspăt. Să mă uit puțin aici în interior. Văd coada aici, haideți să ne uităm. Deci acolo e mâncare. Food. Deci păstrăv întreg cu cartofi, 18 lire. N-aș zice nu chiar deloc. Haideți să mai mergem, că abia ce am ieșit din parcare și să vedem faimoasele case care apar pe pașaportul britanic. Intrăm aici pe potecă. Ia uitați și văcuțele cum stau.
Ce interesant, sunt dungate doar jumătate pe burtă. Da, interesantă rasă. Foarte frumos pe aici, pe aleea asta. Să vedeți în față casele colorate, se văd acoperișurile acolo și cu culoarea la piatră așa gălbuie. E destul de faimoasă piatra asta de aici, din Cotswold. Am ajuns și la faimoasele case înșiruite, numite Arlington Row, case vechi, construite din piatră în anul 1380 pentru locuitorii unei mănăstiri, iar apoi mai târziu au fost date unor țesători. Astea sunt casele faimoase care apar pe pașaportul britanic. Mă gândesc cum o fi ca toată ziua, bună ziua, să ai turiști care își fac poze în fața casei tale. Te simți un pic ca o vedetă. Sunt case obișnuite în care locuiesc oameni cărora nu sunt sigur dacă le place chestia asta, că în fiecare weekend turiștii se înghesuie ca să-și facă poze cu casele lor. Vedeți și voi ușile cât de aproape sunt, adică ieși din casă și te împiedici efectiv de turiști. Cam ăsta e punctul principal de atracție al satului, străduța asta cu casele astea și păstrăvărie, acolo, zona de păstrăvărie, cam pentru asta vin oamenii, mai sunt câteva pub-uri pe aici prin zonă, dar în mare cam asta e. O să mergem și noi încolo spre păstrăvărie să vedem dacă putem mânca niște păstrăvi și apoi o luăm mai departe spre următorul sat. Am văzut aici și harta zonei, pe unde poți să mergi, exact cum am început noi de acolo, e la rotund, vedeți acolo scrie Arlington Row. Majoritatea caselor sunt aici pe partea dreaptă, terasate încolo, toate construite din piatră, cu ziduri din același material, cu hornurile de la șemineu, la fel construite în piatră. În afară de niște boboci de rață care țipă aici în zonă, n-am văzut nimic altceva, nici urmă de păstrăvi. Cred că sunt toți acolo pe grătar, la restaurant. N-am mai stat la cafenea că era destul de mare coada și dura prea mult, așa că mergem mai departe. Dar dacă ajungeți în zonă cumva și vreți să încercați păstrăvul local, cafeneaua asta de aici are și sandwich cu păstrăv. Am văzut că aveau și ceva plăcinte cu păstrăv, foarte multe mâncăruri bazate pe păstrăv. Dacă merg în 4 sate, 4 parcări cu câte 5 lire fiecare, 20 de lire. Deci 4 parcări, 20 de lire, mă falimentează ăștia până la sfârșitul zilei. Crescătoria e înființată în anul 1902, deci are ceva ani. Și am văzut că acolo în spate are și un loc de joacă pentru copii. E foarte frumos amenajată, încolo am văzut că se poate sta în grădină. Și nu știu cât costă intrarea, o să mă duc și eu acum să mă uit dacă e vreo intrare, probabil că e, na. Să facă și ei un ban cinstit. Ăsta a venit din Germania cu ea până aici. Să mergem să vedem și care sunt prețurile la pescărie. Pentru adulți 9 lire, copii între 13 și 15 ani 7 lire, seniori pe 60 plus 8 lire, familie 41,50 și pe an 120. Și cam aici e intrarea. Să știți că am auzit foarte multe persoane în spate, foarte multe grupuri care vorbeau limba română. Deci vin și foarte mulți români aici în zonă. Următoarea locație sau următorul sat la care mergem e Burton-on-the-Water și e la 21 de minute de aici, de unde suntem noi. Superb, a început și ploaia. Asta mai lipsea. Sincer, e foarte frumos de condus pe drumurile astea, mai ales să ai o mașină sport așa mai mică, gen un Mini Cooper. E frumos. Mai sunt zone unde sunt și mai înguste drumurile și am văzut că ai limită gen 60 și aici apare 60. Aici e destul de lat drumul. Dar sunt zone unde sunt destul de înguste și cu 60, adică 90 de km la oră, mi se pare destul de mult.
De drumurile astea ziceam, aici ai 60 limita, uitați. 60, să nu ziceți că vorbesc prostii. Și pe Google Maps, la fel, 60. Și unde să mergi cu 60? Uitați că vine oricum o mașină din față. Trebuie să oprești, să aibă pe unde să treacă, să te bagi în șanț. Și da, unde să mergi pe drumul ăsta cu 60? Zic, au niște limite ciudate la unele porțiuni de drumuri. Oricum, frumos de condus pe aici. Alergă câinele cu doamna sau doamna cu câinele. Așa arată un drum la țară în Anglia. Un drum între sate. Vedeți pe stânga, nu știu cât de mult se vede de boscheți, dar sunt ziduri de piatră construite. Așa își delimitează aici oamenii parcelele cu ziduri de piatră. N-aș zice că se conduce foarte rău nici Duster-ul pe aici. E ok, e decent. Da, din păcate plouă din ce în ce mai tare. Partea bună e că am o pelerină în spate în mașină, deci în caz de nu se oprește ploaia, apelăm la pelerină, asta e. Am intrat în sat, acum să căutăm parcare. În Burton-on-the-Water putem să vedem mult mai multe case cu piatră din asta specifică zonei, pentru că e mult mai mare decât primul acolo unde am fost. Da, am găsit parcare până la urmă, tot la fel, aici a crescut prețul, e 6 lire toată ziua. Se simte bine Duster-ul așa în condiții de-astea de iarbă. Hai, ești tinere, că mă bag în locul tău. Haideți să mergem să vedem și satul Burton-on-the-Water. Râul ăsta care trece pe aici se numește Windrush. Grăbeala vântului, sau vântul care se grăbește, nici nu știu cum să-l traduc. Satul este supranumit și Veneția Cotswoldului, pentru că are foarte multe poduri care trec dintr-o parte în alta a râului și sunt și foarte joase. Să mergem imediat să le vedem și o să vă povestesc mai multe când ajungem acolo. Aici e partea centrală, foarte aproape parcarea de centru aici. Nu știu, am făcut 3 minute pe jos și acum mergem să vedem râul și podurile și toate magazinele astea cu diferite produse. Aici vedeți, e un fel de patiserie, dar au și miere și mai multe produse pe lângă. Aici în partea asta vedeți și înghețată, sunt foarte multe cafenele locale, adică foarte puține de chain. Nu cred că o să vedem aici Costa sau Starbucks sau alte chestii, toate sunt locale. Să vedem pe unde trecem și noi strada, că ce era aglomerația acolo, de ce e aici. Asta e parcul. Poți să vii aici liniștit, văd că să stai jos, picnic, să bei ceva. Și în față vedeți podurile. Și ăsta e vântul care se grăbește. O chestie super tare, în fiecare an, aici în râu, efectiv pe râu, se fac 2 echipe de fotbal și se joacă fotbal. E o tradiție care datează din anul 1950. Mi-ar plăcea foarte mult să-i văd aici jucând în râu. Mă gândesc că te faci fleașcă tot. Să ai grijă să-ți... De fapt, să ai grijă să rămâi cu toate unghiile întregi după un meci de genul. Are un farmec aparte satul ăsta. Cu casele astea așa, cu piatra asta colorată, cu râu aici și felul cum curge râu așa foarte lin și cu podurile, cu parcul, plin de vegetație, nu știu, mi se pare foarte frumos. Haideți să mergem mai departe. Nu am nicio direcție anume. Să trec și eu pe aici peste un pod și să vedem ce magazine mai sunt pe aici. Oamenii au intrat în apă chiar. Au început partida de fotbal deja. Ce drăguță e strada asta aici.
Și toate astea aici arată foarte bine. Avem și un artist local. Mă întreb dacă știe ceva de Florin Salam. Acum înțelegeți de ce sunt considerate cele mai frumoase sate din Anglia, cele mai pitorești și probabil și cele mai vizitate de turiști. Au și foarte multe pub-uri și restaurante aici pe zona asta cu râu. Și să ne uităm și noi un pic la prețuri, doar așa de curiozitate. Deci gustări, salată Cezar 9 lire, supa zilei 8,25. Ce mai, să ne uităm și la ceva main. Cărnați cu pireu 15,75. Ce mai e? Friptură cu ciuperci și kidney pie, nu știu ce, plăcintă de rinichi, 19,50. Pui cu ciuperci și cu plăcintă de șuncă și praz, 19,50. Un burger 16,25. Da, sunt ok la prețuri. Și arată și bine. Și ești chiar aici lângă râu. Vedeți, aici e terasa restaurantului și aici e râul. Aici lângă avem pub. Foarte frumos și aici la pub. Acoperit cu umbrele frumos, luminițe. Vedeți că seara se văd foarte frumos. Tot văzut că apărea la recomandări, dacă vrei să mănânci ceva produs de patiserie și să bei un ceai bun, aici la Bakery on the Water. Aici cred că o să beau și eu un ceai, deși e un pic mai departe, chiar nu e chiar pe margine acolo, dar o să stau și eu jos probabil și o să beau un ceai, dar mai mergem puțin încolo să vedem ce mai găsim. Aici în față au muzeul mașinilor sau motoarelor. Să merg să văd cât costă intrarea. Acolo e. Deci adult 9,50, copil 6,50, sub 5 ani gratis, familie 29. Da, am venit, am văzut, plecăm mai departe. Au peste 7 showroom-uri, peste 50 de mașini, în total 7500 de metri pe picioare pătrate, nu știu cât vine în metri pătrați, și peste 45 de motociclete sau chestii înrudite cu motocicletele. Haideți să mergem să bem un ceiuc, să vedem cât de bun e. Ca să vă arăt un pic și ce au oamenii ăștia aici, la produse de patiserie. Și cam cum arată locația. Ne-am luat un ceiuc, a fost 3,40 lire. Am ieșit în grădină, că au și grădina aici în spate. Chiar foarte drăguț și undeva încolo trece și râul. Vedeți că am găsit și muzeul satului în miniatură, se numește Model Village. Adultul 4,75, seniorii 4,25 și copiii 3,75. Haideți să intrăm și noi. Am plătit 4,75 și am intrat. Cam așa arată. Aici râul cu podurile. Așa, și aici casele. Se simte ca și cum aș zbura drona deasupra caselor.
Mergem spre următorul sat. Se numește Lower Slaughter. La fel și satul ăsta, ca și primul pe care l-am văzut, e foarte mic. A intrat și a ieșit, are 2-3 străzi. Acum să vedem unde parcăm și aici. N-am găsit loc de parcare și uitați unde am parcat. Undeva la ieșire din sat. Am găsit aici zona asta. Și acum o luăm pe jos înapoi. Nu părea foarte departe. Inițial am vrut și noi să luăm o potecă din asta, să mergem dintr-un sat în altul, dar nu prea mai avem foarte mult timp. Dar da, sunt foarte multe poteci care te duc dintr-un sat în altul. Între Lower Slaughter și Burton-on-the-Water, de unde am venit noi mai devreme, e undeva la 35 de minute de mers pe jos între ele. Și se poate merge pe poteci, efectiv prin pădure. În satul ăsta încă mai sunt mori pe apă, funcționale. Mergem și noi să vedem una. Și cam asta e. Am văzut biserica, ne-am uitat un pic prin sat, mergem să vedem și moara, am văzut casele astea frumoase și cam asta e. Cercăm și noi să vedem cât mai multe lucruri într-o zi. Și am ajuns și la moară. Destul de mare. Aici afară au o mini terasă și au și înghețată foarte bună. Pe poteca asta aici în față se poate merge până la următorul sat. Se numește Upper Hill Slaughter, tot la fel nume din ăsta macabru. Și o să mergem și noi așa un pic, să vedem cum e. Cred că e undeva la tot așa 20-25 de minute pe jos, nu mai mult. Mamă, ce miroase copacul ăsta, nu știu ce copac e, dar miroase foarte puternic. Aici arată foarte bine poteca. Da, cam asta e. Noi nu o să mergem, dar cam așa e poteca. Mergem la următoarea locație, care e un turn aflat pe un deal. E a doua locație ca înălțime din zona de aici. Și tot acolo o să găsim și bunkerul atomic. Sperăm să mai fie deschis. Am mers vreo 6-7 minute pe jos, dar măcar aici a fost gratis parcarea. Haideți să-i dăm bice, că până la următoarea locație avem o jumătate de oră. Am ajuns, au aici parcare lângă turn. Aici e și un restaurant, cafenea și cu zonă unde poți să stai și afară. Și am văzut că închide la ora 5, deci nu mai avem foarte mult timp. Aici sunt și orele de funcționare, parcarea de la 10 la 5, tot la fel și bunkerul nuclear de la 10 la 5 și muzeul și toate astea, toate se închid la ora 5. Am luat biletul, a costat 3 lire 2 ore, deci e ok. Ce bătea vântul în partea cealaltă, dar ce bate aici pe vârful dealului. Mergem și noi să vedem cum se iau bilete, cum funcționează acolo în față, văd că sunt bilete. Să vedem dacă mai reușim. Aici o fi, aici o fi. Da, e închis, nu mai avem noroc să-l vedem, dar în interior arată ceva de genul ăsta.
Aici pe magnetul ăsta o să mergem la intrare, să vedem cum e. Da, bunkerul închide la 3 și turnul închide la 5, deci nu avem noroc să le vedem. Dar am întrebat cât costă un bilet combinat și pentru bunker și pentru turn. Costă 20 de lire. Mergem așa să vedem unde e și să vedem priveliștea de aici, de pe deal, că practic suntem la al doilea cel mai înalt punct de aici, din Cotswold. În sfârșit am ajuns la bunker. Cam asta e partea de suprafață și probabil că de desubt e undeva încă pe atâta. Da, deci se deschide la 10:30 luni. Da, m-a început iarăși vântul ăsta. Fua! Da, cam asta e, cam așa arată un bunker nuclear pe din afară. Mamă, exact contra vântului merg. Da, cam așa arată un bunker nuclear pe din afară. Din păcate nu l-am putut vizita înăuntru, asta e, data viitoare mergem să vedem turnul și cum se vede de la turn, iar apoi o pișcăm spre următorul sat. Se zice că de aici de sus, de la turn, într-o zi senină, poți vedea până la 16 comitate. Comitatele astea sunt zone teritoriale, cum sunt județele la noi acasă. Cam asta e cu turnul, mergem spre următoarea locație, care e tot ceva de genul, e de fapt cel mai înalt punct de aici din Cotswold. N-am cum să nu vă arăt drumul ăsta prin pădure, că am unul care vine cu viteză în spatele meu, că pe aici merg oamenii, cel puțin ăștia ai locului, merg cu o viteză, cer scuze pentru parprizul ăsta murdar, dar asta e, atât s-a putut. Da, când ziceam, merg oamenii ăștia de aici, te sperii, adică vin și, ei știu că sunt zone de refugiu, habar n-am, dar vin destul de tare. Da, nici aici n-am scăpat de vânt. Dar încă n-am ajuns la deal. Dealul e un pic mai în față și cred că trebuie să mergem vreo 10 minute pe jos de la parcare. Am văzut pe Google Maps, dar am zis să ne oprim un pic și aici, că se vede foarte, foarte frumos. Ia uitați-o pe fata aia în față, s-a întins să facă plajă sau nu știu ce face ea acolo. Am ajuns, au și o mică parcare aici. Deci e ok, se poate parca și să mergem să vedem care e priveliștea sau cum e priveliștea. Cam ăsta e, mamă, cât dealul aici. Nu-i vezi sfârșitul în față. Nu mai mergem foarte mult, că e târziu, dar vreau să văd ce scrie acolo Vreau să văd ce scrie pe tabla asta aici. Da, cam asta e zona. Da, bate foarte, foarte tare vântul și nu mai are rost să mergem. De acolo de jos se vedea mai frumos. Probabil că și de aici se vede, dar trebuie să mergi ceva pe jos, așa că da, o lăsăm pe altă dată. Dacă vreți să vedeți sate frumoase, autentice, britanice și să aveți parte și de drumuri frumoase, Cotswold e destinația perfectă. Dacă ați stat până acum și ne-ați urmărit, vă mulțumim din suflet. Și da, ultimul sat nu mai avem timp să-l facem.
Ultimul sat se numește Castlecombe, e un sat foarte frumos. O să vă las o poză, o să vă pun o poză ca să o vedeți ca și referință. Dacă ajungeți în zonă, e păcat să ratați Castlecombe. Noi am fost acum vreo câțiva ani și ne-a plăcut foarte mult. Dar da, sunt foarte multe locații, noi am ales cam cele mai populare. Și dacă v-a plăcut vlogul nostru, nu uitați un like, un share, un subscribe și până data viitoare vă pupăm și călătorii plăcute!